Venind la tema de astăzi, mi se pare extrem de interesantă. O propunere care vrea să genereze creștere economică de jos în sus. Adică de la mici antreprenori care să fie cei care au prioritate în accesarea fondurilor europene. Este un experiment care ar trebui făcut. Problema este care e sursa de finanțare a experimentului. Pentru că mă uit pe resursele alocate Republicii Moldova în cadrul parteneriatului estic și constat că discutăm de circa 700 de milioane de euro, 746 mai exact, pentru exercițiul bugetar 2014-2020. Dar, din câte știu, sunt resurse rămase necheltuite, întârziate în execuție, având în vedere că pentru perioada 2017-2020 sunt planificați a se cheltui 348 de milioane. În afară de aceștia sunt 96 de milioane în programul România-Republica Moldova, în programul de vecinătate, bani care de asemenea parțial vor rămâne necheltuiți. Ceea ce înseamnă că, făcând un efort de convingere a Comisiei Europene, putem destina acești bani în capitolul dezvoltare economică, să spunem că s-ar găsi un 20 de milioane de euro cu care să lansăm un program pilot în Republica Moldova. Cred că este interesant. Un program care să nu aibă treabă cu guvernul, ci cu ce dorește fiecare cetățean, cum îi funcționează imaginația și cum înțelege să trăiască în lumea asta. Pentru că și în Moldova trebuie înțeles faptul că statul nu mai dă nici casă, nici loc de muncă, nici bani pentru școală, nici aproape nimic. Ci s-a trecut la o societate capitalistă în care competiția între oameni și competiția cu viața este o natură. Deci, surse s-ar putea găsi, totul este să convingem Comisia Europeană. Cu certitudine, cei care au realizat conceptul vor